În cea de-a 27-a ediție a concursului, 50 de traianiști au intrat în competiție. De 12 ani, Olimpiada Americană de Matematică este unul dintre cele mai populare concursuri desfășurate la Colegiul Național Traian. La proba de anul acesta, subiectele au avut un grad de dificultate ridicat. În plus, sunt formulate în limba engleză. Sunt 25 de subiecte, mă descurc foarte bine, dar și cu engleza mă descurc foarte bine, dar sunt foarte grele. Nu prea trebuie să te deranjeze faptul că sunt scrise în engleză, pentru că nu sunt cuvinte pe care nu le știi. E mai greu decât la un concurs obișnuit, e mai important. Avem voie cu dicționare și nu mi se pare greu. Colegiul Național Traian este singura instituție de învățământ din România care de 12 ani încoace participă consecutiv la Olimpiada Americană de Matematică. Este un concurs destul de greu, mă aștept la un punctaj în jur de 20 de puncte, dar sper să iau un punctaj mai mare, deoarece am și experiența anilor trecuți. Testele vor fi trimise în America pentru a fi corectate și 5% dintre participanți vor fi admiși în etapa a doua. În lume sunt peste 40 de țări care participă. Anul trecut au fost 150.000 de participanți din 2300 de școli, vorba aia din Brazilia până în Japonia. Elevii primesc 25 de probleme formulate în limba engleză cu răspuns unic. Concursul s-a desfășurat simultan în peste 40 de țări din întreaga lume. Primii clasați în concurs vor avea ocazia să meargă în Statele Unite la o tabără de vară. O a doua etapă a concursului va avea loc în luna februarie. De data aceasta va fi adresată elevilor de liceu.